Salutare băieți și bine v-am găsit la acest video mirobolant cu FIFA alături de Andrei, salutare, ce mai face? Exact, bă, și o să ne jucăm meciuri de Friends. Da, desigur. Că nu avem, cred că altcumva, nu putem să jucăm. Ce vrei așa, vrei head to head sau vs Andrei? Vs Friends. Pe nu, adică ce mod vrei? Head to head sau vs? Ce vrei? Zi, vrei head to head? Da, hai. O să alegem head to head, dar acceptă invitație specială și mirobolantă, desigur. Da, exact, nu mai putem. Ok, hai să vedem dacă Andrei o să o accepte. Mamă, dar ai 109 veri level 8. Am slăbuț. Da, eu s-ar putea să nu pot să joc cum trebuie, că telefonul ăsta e... Așa că nu este nicio problemă, pentru că nu o să mă bat eu, că n-ai cum, eu sunt foarte mult la FIFA. Ești Pro 3? Mamă, ești bun. Nu mai jucat la astea de head-to-head, atac și toate. În fine, da. Bă, da, eu trebuie să stau așa, că dacă stau așa ca tine, pe eu îmi rup picioare. Ok, bă, da, la mine e... Da, zi mersi. Zi mersi că la tine... Ce pol care sta, bă, mortal mexican. Da, mi-ar. În fine. Bun. Ok. O să încerc să joc cât de bine pot și cât de simplu pot, dar chestia e că nu pot. Să ne ții pasă din greșeală. N-are nimic. Bă, vere, mi se mișcă foarte... Nu! Bine, portarul meu! Bă, nu meu! Morocanul meu! Și mai departe. Haide, bă, trage! Mamă, cum ai ratat-o pe aia? Ok, i-am dat pasă lui Merino ăsta. Bă, da, nu văd nimica, deci, da. Văd foarte bine. Ei, bă. Băi, n-am putut să trag, erau perii tăi în față și n-am putut să trag, pur și simplu. Cazare. Pe bune? What the hell is that name? Adică... It's the name of the pro player. Șarcă. Dar de black! Shot! Peste! Let's go! Am cel mai mare noroc. Și am văzut că ce credeam că a fost corner. Mamă, ce corner! Am văzut că era corner, frate. Dar nu se vede bine și pe asta. Salut, așa te cheamă consultat, salut. Ce mă? Saul? Da, așa-l cheamă. Saul. De shot! De ce stă și se uită, nu? Păi și la mine se întâmpla exact același lucru. Bă, dă-mă șut! Messi! Ankara Messi! Ba nu! Cum de? Bă, nu-i corect. Messi în fit. Nu, zicea de fit. Că ne simți de fit. Bă, FIFA ține cu Andrei. Ce urăt? Bă, de ce nu-mi dă pasul? Habar n-am, că nici mie nu-mi dă și mi-a dat una. Ai dat tu una. Da, mă, tragi odată. Dai 10 ani să tragi. Hai, dă-i Merino, dă-i! Hai, dă-nă pan! Bă, dar nu tragi, bă, ăsta nu știu. What the fuck, nu ești vei? De pasă, tu dai shot, tu dai bani. Ba, nu, tu ai dat bine. Cum adică eu? Mamă, ăsta e cel mai strâns meci care am jucat vreodată. Ok, 0-0, mamă! În român! În fine, sper să se audă foarte bine pe video. Nu știu că se aude ceva. Dă pe string. Da, nu pot! Nu spune eu. Dar de ce, bă, nu eu? Că eu trebuie să dau string, să știi că nici mie nu merge string în momentul ăsta. Ok, hai! Donopan, trage! Donopan! Doar mi-a tras, veri! What the hell mi-a tras?
dat șut? De cine a dat șut? Valencia a fi... I wish there was Italy. Ok, what the fuck? Bă, deci nu merge să trag, vere. Intru în tine și... Macarena. Bro, what the fuck? Era mingea la mine să... Teleportation. Attination. Fe de fe. Da, wow, unde? A dat prea tare. Bă, frate, bă, deci nu cred așa ceva. Să-mi dau piciorul. Bă, du-te. Bă! No! Unde-mi tot dă pasă? Bară. Să break it every day, no more. Line Donovan. Bă, Dai să scrii cum ai... dar nu merge să dau. Bă, Da. dar trebuie să se locuiască jucătorul ție, de-aia. La mine nu se locuiește, că se joacă prea transpirat, de-aia. Bro, dă pasă, pasează, fă ceva, nu mai dă mingea aia. Nu da șut, dă pasă. Acum mă propune să dărâs, da. A, deci la mine e mai bine telefonul, gen. Gen. Și bară. Ah, fuck! Cum direct? Cum n-ai baratat pe aia? Încă nu. Oricum cred că eu câștig. Parc și nu eu, dar numai lui ăla. Bă, dar mie nu merge! Bă, nu văd! Bă! Dar să moară cineva, văd eu direct ceva. De ce? Ori dat 112 sau 111 că direct o fi. Bă, trage direct! Mai repede, nu? Oh, what the fuck? Unde e direct a dat-o? Dai! Haide! Nu te atac mai. Nu mai iar. 3, 2... Nu putem acum, două. În fine, bă. Bă, mai jucam un meci sau încheie videoclipul aici? Hai să mai jucăm un pic. Bă, dar trebuie să facem pauza, știi tu. Bine, hai. Gogoșică. Gogoși. Yes. Bă, o să facem o mică pauză sau, nu știu, încheiem videoclipul aici? Nu știu cum vrei tu. Bine, bă, aici o să încheiem video, noi să ne ducem să mâncăm gogoșica frumoasă. La un alt videoclip. La revedere!